Și bine am la un nou episod de Minecraft, nu pare rău, nu mă las de Minecraft, astăzi arăt că merge să te bagi în stup. Ia uitați. Și uitați-vă ce e în stup. Nu-i nimic. Dar pe unde ies ăștia? Uite, vedeți? Că în rest n-ai cum să intri dacă vedeți. Și eu n-am pus pauză, se vede. Deci nu dați cu hate. Deci nu mai ziceți la oameni că nu merge, uite. Că n-a merge. M-am băgat în stup. Am văzut și o chestie pe TikTok și am gândit să văd dacă m-am chinuit așa un pic să-mi găsesc de ce am luat din ăsta. Unde este? Da, începe o nouă serie de Minecraft, dar de data asta nu mai am hărțile alea, dar na. Ia. Dacă nu vă rog, o dată faceți mier să văd dacă. Nu e miere! Nici măcar o albină nu e. Wow, cum arată în stup. Este real. What? Dar ceva este ciudat. Când mă bag, nu e nimic. Uitați-vă. Vedeți? Decât asta. Și unde sunt ușile? Pe unde sunt? Decât dacă faceți, puteți și pe survival, ia uitați. Dacă pot și pe survival este o șmecherie. Ia. Mă, pe survival nu vă recomand, puteți muri. Da, să nu uitați să dați like, să vă abonați, să dați pe clopoțel și ne reauzim data viitoare. Pa!